că tot am pomenit de nunți și alergat, una dintre cele mai originale cereri în căsătorie a avut loc weekendul trecut din partea maratonistului Nicolae Șoitu, cel care ne-a surprins nu doar odată prin provocările pe care le-a făcut, ci le face. Miorița recitată de circa 40 de asiatici originari din Singapore, Cambodgia, Thailanda, Malaezia sau Qatar, zis și realizat. Mers pe sticlă sau juratic, l-a scăldat prin apă înghețată, simplu și ușor pentru Nicolae. La fel ca și ideea cu care pornește în cea mai mare provocare din viața lui, întemeierea unei familii. Nu vă spunem mai multe, vă lăsăm să admirați povestea unui prinț pe cal alb. Ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă fată, tinerică, zvăpăiată, harnică și isteață, așa cum numai fata moșneagului din povestea lui Ion Creangă era. Cosânzeana, o prințesă cu zâmbet dalb, o simbioză plămădită din dragoste și iubire, pe care inel o poate transforma într-o sfântă și trainică căsnicie. Și prințul a îngenunchiat, inelul l-a despachetat, capul a ridicat sincer și emoționat, alături de întregul globul pământesc, ai exclamat: vrei să fii soția mea? Care au parcurs împreună 222.000 de kilometri.